Dacă vrei să faci videoclipuri precum acestea cu inteligență artificială, e bine, ai ajuns exact unde trebuie, pentru că astăzi exact asta vom face. Vom face o mobilare a unei încăperi cu AI de la zero, din două screenshot-uri cu Google Gemini și Hixfield AI. Așa că hai să lăsăm vorba deoparte și să trecem la treabă. Ok, și suntem în Final Cut Pro. Acesta este softul de editare pe care eu îl folosesc. Și ca să facem acea animație cu inteligența artificială de care vă vorbeam, avem nevoie de un cadru. Asta este un video făcut la o proprietate nemobilată, așa că vom căuta un cadru. Ăsta ar fi bun. Hai să ne punem un marker cu M. Și încă unul aici să se termine. Putem să-i dăm volumul jos. Nu avem nevoie de sound. Deci asta ar fi ok odată. Și hai să ne mai alegem un cadru. Era la început unul care mi-a plăcut. Aici, odată cu intrarea în casă. Nu. Uitați aici. Se poate și în ăsta. Punem un marker cu M. Până intră motion blur-ul. Și încă unul aici. Bun, și hai să ne mai alegem unul. Parcă mai aveam ăsta. Așa. Deci, începe cadrul de aici. Și se termină aici. Ok. Ce trebuie noi să facem în momentul acesta ca să putem să luăm cadrele și să le folosim cum dorim? E bine, odată facem un screenshot la primul cadru. Ăsta va fi cadrul de referință, așa că pe Mac Shift Command 4 și ne facem efectiv un screenshot doar la video și un screenshot la final, Shift Command 4 la ultimul cadru. Cam asta este. Mai departe, deschidem Safari și mergem în Google Gemini. Și îi băgăm efectiv ultimul cadru. Acesta este ultimul cadru. Vreau să mă uit la el ca să fiu sigur că este ultimul cadru, dar cred că da. Asta este. Hai să le băgăm pe amândouă ca să fim siguri. Să vedem care este ultimul cadru. Deci de aici încep rotația. Da, ăsta e ultimul cadru. Ok. Și acum îi dăm un prompt foarte simplu. Completely furnish this room with modern furniture. Și foarte important, keep the exact same proportions. Bun, și îi dăm. Deci în Google Gemini, softul Nano Banana, am încărcat fotografia și am dat acest prompt. Completely furnish this room with modern furniture, keep the exact same proportions. Și acum așteptăm să ne mobileze încăperea. Ok. E decent. Da, e decent. O să-i dăm un download. Și acum un lucru foarte important, mergem în Lightroom. Ok, și suntem în Lightroom. Și acum vom face câteva mici ajustări. În primul rând ne scăpăm de acest watermark. Și ce o să mai facem, mergem pe funcția Lightroom-ului de
Super Resolution. Îi dăm un Super Resolution ca să avem rezoluție cât mai bună. Și eu le mai dau chiar un pic. De fapt așa e ok. Bun. Asta e de făcut în Lightroom. Nu o să scap de acesta pentru că vom avea probleme la final. Custom Settings. Export. Așteptăm să-și facă și ei magia și avem fotografia exportată. Îi dăm pe desktop să ne-o salveze. Ok, ni s-a salvat fotografia, mergem înapoi în Safari și intrăm pe Hixfield AI. În Hixfield AI avem următoarele lucruri de făcut. Selectăm video, modulul Kling 2.5 Turbo, acesta. Start frame, punem frame-ul cu camera nemobilată, da, foarte important. Și end frame, ok. Bun, avem imaginea, ștergem promptul vechi. Ok, și acum introducem promptul. Each piece of furniture pops up, rotates and falls into place by one. The camera has a super smooth left motion. Ok, deci asta este promptul pe care îl încercăm. Each piece of furniture pops up, rotates and falls into place by one. The camera has a super smooth left rotation. Ok, și hai să dăm generate. Să vedem ce ne spune softul acesta, ce va face Hixfield. Ne-a băgat videoclipul în queue. Dar până Hixfield ne face videoclipul, cel mai important este să nu uitați să vă abonați, să mă urmăriți pe social media, neapărat dacă se poate să aprindeți și clopoțelul de notificări ca să fiți informați când postez, pentru că mi-am propus anul acesta să postez mult mai mult pe YouTube și mult mai multe tutoriale, pentru că am atâtea proiecte video și vreau să le arăt și în online ca să și învățăm din lucrurile acestea și să facem o comunitate cât mai faină. Deci, și pe lângă asta, când a fost la început, foarte, foarte mult pe mine m-a ajutat YouTube-ul, așa că vreau să dau înapoi ceea ce eu am primit. Între timp, Hixfield-ul ne face această randare. Sunt foarte curios cum o să iasă. Nu iese mereu din prima cum ne dorim, dar sper să iasă bine. Important este promptul și cadrele pe care le dăm către acest software AI. Ok, și Hixfield ne-a generat videoclipul. Haideți să-i dăm un play. Să vedem ce a făcut. Super tare. Deci de data asta Hixfield chiar a făcut o treabă bună. Mai ales, uitați-vă cât de mișto pune la final tabloul acela. Super fain. Și ce facem? Dăm save. Ni s-a downloadat videoclipul. Mergem în Final Cut Pro și de asta v-am spus și spun că este foarte important să punem markerii, pentru că noi acum unde avem markerul, vom merge la desktop, la descărcări, pardon, băgăm videoclipul din Hixfield și avem această tranziție pe care eu aș face un pic diferit, adică aș face un speed ramp. O lăsăm aici, Shift B și până aici și dăm un speed de 4, să zicem. O facem cât mai smooth. Și asta. Vedeți? Ok. Și haideți să mergem la următorul. Deci ăsta este cadrul nostru. Și haideți să mergem la următorul video.
ăsta. Ăsta este următorul cadru. Tot așa. Shift Command 4, facem screenshot. Primul cadru. Shift Command 4, facem screenshot ultimului cadru. Înapoi în Google Gemini în Nano Banana. Scurt și la obiect. Păstrăm promptul pentru că ne-a plăcut. Command Copy, Command V și îi dăm Upload Files. Acum atenți, dar aici este mai ușor de înțeles. Cadrul mai depărtat este primul, cadrul mai apropiat este al doilea. Așa. I-am dat promptul softului de la Google, Gemini, modulul Nano Banana, care este foarte, foarte mișto. Adică pe lângă partea asta se pot face niște randări foarte faine, puteți face ca și serviciu add-on, de exemplu, partea de virtual staging, care era o chestie foarte complexă până acum ceva timp, acum nu mai este. Se pot face foarte multe lucruri faine. Dăm save. Imaginea ni s-a salvat. De aici o punem în desktop. Foarte important să o avem în desktop. POC, POC, POC. Deschidem Lightroom, îi dăm Upload. Review for import. Ok. Mergem la ea. Facem aceleași chestii. Îi dăm un remove la logo și ce mai adăugăm este să îi punem un super resolution. Da? Funcția Lightroom ca să avem imaginea mai clară. Super resolution. Ok. Și ne-a făcut-o. Export. Așteptăm să ne încarce Lightroom-ul acest export și ne vedem după aia de treabă mai departe în Higgsfield, exact, da. Mergem la Higgsfield AI. Deschidem Higgsfield. Ok, acum foarte simplu, doar ștergem primul cadru și ultimul și suntem atenți. Cadrul îndepărtat, logic, este cadrul de început, iar cadrul ăsta, ultimul, este cadrul nostru. Acum, că mișcarea noastră este în față, schimbăm un singur cuvânt în prompt. The camera has a super smooth forward Alex motion. Da, deci promptul este exact același. La fel îi dăm mai departe. Așteptăm să ne facă Xfield-ul videoclipul. Și până ne face Xfield videoclipul, chiar sunt foarte curios să-mi scrieți în secțiunea de comentarii ce videoclipuri ați vrea să mai vedeți pe platformă. Este foarte important să interacționăm și să-mi scrieți cât mai multe comentarii, orice legat de real estate media și de editare, foto și video în domeniul imobiliar, setările camerei, ce echipament folosesc, absolut orice doriți, voi face videoclipuri cu mare drag. Doar să mi lăsați în comentarii. Ok, dragii mei, și Higgsfield ne-a făcut videoclipul. Hai să vedem ce s-a scos din el. Bun. Îmi place și cum a făcut peretele. I-a pus riflajul. Interesant. Aș mai genera de vreo 2 ori, dar pentru video este o formulă faină. Îi dăm save. Și mergem în Final Cut. Iar în Final Cut, simplu și frumos, din Finder, ne luăm ăsta și îl punem pe Mark. Opa. Ok. Și ne punem videoclipul pe asta. Bun. Și videoclipul este așa. Ce putem face? Putem face un mini speed ramp.
partea asta așa, Shift B, dăm 4 și ne-ar face asta așa. Ok. Și ne apare aici tot ce dorim. Bun. Și cam asta ar fi rezultatul. Deci ar fi odată asta, odată asta. Și ce o să mai facem noi? Mergem la acela cadru și ne luăm cadrul de referință pe care îl dorim. Cadrele, pardon. De aici va începe. Shift Command 4. Screenshot. Bun. Și haideți să le băgăm în Google Gemini. Ok, și am revenit în Google Gemini. Ne luăm cadrele. Ăsta este primul, ăsta mai apropiat este al doilea. Îl băgăm pe al doilea. Un copy paste la prompt. Și așteptăm ca softul să-și facă magia. Google Gemini merge foarte rapid, deci asta, modulul Nano Banana se mișcă foarte repede. Și prompturile nu trebuie să fie mereu foarte complexe. Ia uitați. Poc și mi-a și făcut cadrul. Îi dăm un save. Îl băgăm în Lightroom. Acest watermark. Și acum foarte, foarte simplu o să îi dăm un super resolution. Ne-a făcut-o. Custom settings. Așteptăm și AI-ul să se adapteze. Și dăm export pe desktop. Ok, o avem acum în desktop și mergem înapoi la Hixfield. Așa. Ștergem ultimele două fotografii și băgăm frumos primul cadru și al doilea cadru. Așteptăm să ni se încarce, nu dați generate până nu vi se încarcă cadrele, asta este sfatul meu. Forward motion, avem tot așa o mișcare în față, este bine. Puteți să opriți background task-urile astea ca să nu vă consume așa mult și așteptăm până Hixfield de AI își face magia a treia oară. Bun, și Hixfield-ul și-a făcut treaba, ia să vedem ce ne-a făcut. I-a mobilat, perfect. Dăm un save. Mergem în editorul nostru preferat, Final Cut Pro. Și ne băgăm ăsta. Ok. Și o să avem aici. Dar o să-l punem chiar la... O să le îmbinăm cu celelalte ca să facem un video. Da, uite așa. Ăsta le punem aici. Shift B, facem un speed ramp aici. De 8. Poc. Și dăm și aici un speed ramp rapid. Shift B, fast. Și ne facem speed ramp-urile cât mai smooth. Bun. Și rezultatul ar fi ăsta. Ok. Cam asta a fost și cu videoclipul despre cum să mobilezi o încăpere de la zero cu AI-ul. Sper că v-a fost de folos. Țineți minte că exact aceleași prompturi și scripturi și prompturi atât pentru Hixfield cât și pentru Gemini
se pun la fel în practică și la videoclipurile orizontale, nu doar la cele verticale. Și dacă mai aveți orice întrebări, vă rog din suflet să mi le lăsați în secțiunea de comentarii pentru că sunt foarte curios ce mai vreți să aflați și cu mare drag voi reveni cu materiale. Și încă o dată vă spun, abonați-vă pentru că merită, voi posta cât mai des și cât mai multe materiale despre real estate media, de la A la Z. Tot ce vreți voi să știți va fi postat pe acest canal. Și nu uitați să mă urmăriți și pe social media pentru că acolo postez mai des și videoclipuri short form și cu proiectele mele și cu videoclipuri educative. Eu am fost Alex de la Are Real Estate Media și până data viitoare, spor la filmare!